protest la o subliniere a celui mai tăcut ministru, sute de oameni cer evitarea falimentului unui colos cu pierderi uriașe. Guvernul este zdruncinat de proteste masive ale diferitelor categorii profesionale. După protestul de la Ministerul de Interne, a venit rândul sublinierei pentru cel al economiei. Sute de angajați ai antierului naval din Mangalia au pichetat Ministerul Economiei. Acest sublinieretia sunt nemult cu mici de faptul ce subliniere antierul se află aproape de faliment. Deja 700 de oameni au fost trimis sublinierei în subliniere omaj, iar alții au fost deta subliniere aci. Antierul naval Mangalia are datorii de 1,2 miliarde de euro. Sindical subliniere chi protestează sublinierei îi cer celui mai tăcut ministru, Denuca Andru subliniere ca, se salveze subliniere antierul.